ce audă? Dragii mei, mă iubește lumea, vedeți? Uite-te, toți fanii mei sunt aici aproape. Vino, mă, nebunule, mă, unde fugi? Unde te duci, mă? Te sărut, te pupă maestru. Tu nu râde, ciocoflendelor, nu te râde acum. Îți zic eu când râd, bine? Piva. Păi, zici un piva că ești un vagabond. Vino acolo. Vino lângă mine. Vagabond. Gigi, lasă-te. Am dat pămânen 5 milioane de dolari pe acolo mesele. 5 milioane. Și el umblă cu vagabonde, umblă la asta, pe prostituate. Și eu îl pătesc pentru să se ducă la prostituate. Hai că m-am distrat destul cu voi. Gata, mai e. Să prieteni, ne-am adunat aici să nu fim îmbrăștiați. Hai, nu! Tovarăși, nu râdeți! Nu-i nimic de râs! Mai poți? Mai pot. Pentru nerești să veniți la mine la fermă la Coni să mă dați orele, firește. Nu am doar două, am mai mult, dar nimic. Vasim. Secție, oră la sex pe viteză cu Fernando. A venit aici să-mi aleg toate gagicile care face oră la sex pe viteză cu mine. Și, practic, eu m-am chinuit foarte mult timp. Dată că țin eu de televiziune, m-am chinuit foarte mult timp să fac antebrațul ăsta, vezi? Foarte mult timp m-am chinuit să fac antebrațul și am dat de măsuri. Ce te-am dat? Orice te îngolan, eu cu sânge. Și am dat așa perversă ca pe boca de deschis asta aici și acum mai curge sânge. Ce te-am? Eram la tenis în capul străzii. Să mă dea afară de la spălătorie dacă nu. Nu mai filma. Tu de ce mă vezi? Eu vezi că mă chinui, tu vezi că eu mă chinui să mă schimb de televizor, da? Vreau să apar la televizor să mă vadă toată țara. Și cu oricând golanul nu mai sunt. Gata, v-am pupat.